Salut, numele meu e Cătălin. Astăzi vreau să fac unboxing la noua ramă pentru camerele GoPro Hero. Așadar, noua ramă pentru camerele GoPro Hero AND-FR 302. The Frame este rama pentru camerele Hero 3, Hero 3 Plus și, atenție, Hero 4. Eu am numit-o rama 2S sau 2.0S, asta pentru că există încă două variante, AND-MK 301. Prima ramă pentru camerele GoPro, pachet care conține de fapt două rame, una în care se poate monta doar camera și una ceva mai lată în care se poate monta camera cu tot cu backpack, fie baterie suplimentară, fie ecran. Au scos apoi varianta AND-FR 301 numită pe internet Frame 2.0, o ramă foarte practică de altfel și foarte asemănătoare cu rama pentru care fac astăzi unboxing, dar care s-a dovedit că a avut ceva probleme de fabricație, în sensul că foarte multe s-au rupt în zona de închidere. După ce am tot scris pe forumuri, după ce am făcut mai multe fotografii și două filmulețe despre această problemă, inițial foarte mulți acuzând faptul că nu o folosesc așa cum trebuie, mai ales cei de la care am cumpărat rama, extremevideo.ro, a apărut și anunțul oficial pe site-ul GoPro, în care spuneau că este deja cunoscută problema și fac cercetări în acest sens și au scos-o și de la vânzare. Voi lăsa mai jos linkuri spre filmulețele în care se poate vedea unde s-a rupt vechea ramă. Eu, de exemplu, am fost nevoit să schimb 3 rame care s-au rupt fix în aceeași zonă. Din fericire, cei de la extremevideo.ro au fost foarte de treabă și mi-au schimbat de fiecare dată rama cu probleme cu una nouă. Pe lângă acest aspect, utilizatorii au mai reclamat că noua cameră Hero 4 nu intră chiar cum trebuie în acea ramă 2.0, varianta de mijloc, cum am numit-o. Revenind la noul model, cel pe care îl vedeți în acest filmuleț, AND-FR 302, The Frame 2.0S, conținutul pachetului, cutia în care se află protecția de cauciuc pentru portul de conectare a bateriei suplimentare sau a ecranului, despre asta e vorba, plus cărticelele pe care le găsim în pachetele venite de la GoPro. Bun. Continuăm. În cutie avem protecția din sticlă pentru lentila camerei, care este extrem de practică, și rama în sine, care vine ca și la variantele precedente, cu sistemul de prindere Quick Release și șurubul lung. Pe site-ul reprezentantului GoPro în România, extremevideo.ro, scrie că designul minimalist îți permite atașarea camerei fără a utiliza bla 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 bla. Și important, nu este submersibilă și nu se recomandă utilizarea acesteia în condiții care pot duce la afectarea. Ok. Pentru orice om normal la cap este evident că această ramă nu protejează camera de apă, ci este doar un sistem de prindere. Trebuie să spun că n-am nicio treabă cu oamenii de la extremevideo.ro, dar eu de la ei am cumpărat rama, ăsta fiind singurul motiv pentru care i-am tot menționat. Ok, am încheiat. Să vedem și cum arată camera montată în noua ramă. Începem cu protecția de sticlă, care stă foarte bine pe lentilă. Avem cauciucul de protecție pentru portul de conectare al backpack-ului, bateria suplimentară sau ecranul, foarte util. La fel, protejează să nu intre praf, e foarte ok. Trecem la ramă. Camera intră destul de greu în ramă, ceea ce nu este neapărat un lucru rău, așa ai certitudinea că nu va pica. Asta pentru că, spre deosebire de prima variantă de ramă, care avea muchii ce nu-i permiteau camerei să cadă, dar care din păcate afecta destul de mult colțurile camerei, noua ramă 302 nu are muchii, dar are cauciucuri de fixare, la fel ca și AND-FR 301. Este o ramă foarte practică pentru că nu mai ești nevoit să dai jos sistemul de prindere Quick Release de fiecare dată când scoți camera și în plus 302 oferă acces la toate porturile camerei și la card, ceea ce este minunat. Butonul de înregistrare este la nivelul ramei, nu mai este în afară ca la modelul precedent, dar asta este o diferență minoră. Butonul lateral, care la AND-FR 301 avea desenat pe el simbolul de wireless, la noua ramă 302 nu mai are desenat nimic. Asta pentru că această ramă este și pentru Hero 3 sau 3 Plus, camere la care butonul lateral este doar pentru pornire-oprire wireless, pe când la Hero 4 butonul lateral este pentru Quick Settings sau pentru marcarea zonelor importante din înregistrări. Să vedem cum arată camera în ramă și cu bateria suplimentară montată. Am pus mai întâi bateria internă a camerei. Evident, trebuie să dau jos protecția de cauciuc a portului, altfel n-aș avea cum să conectez backpack-ul. Cum spuneam,
intră destul de greu în ramă, asta pentru că nu vreau să forțez prea tare clema de închidere, dar e ok. Spre deosebire de primul tip de ramă, la noile modele au pus un braț metalic extensibil, astfel nu ești nevoit să ai două rame, una și bună. Așa, și clema de închidere. Arată excelent și este foarte practic. Montez imediat și ecranul. Iată, și de scos se scoate destul de greu camera din ramă, dar, repet, nu mi se pare un inconvenient, ci mai degrabă un avantaj, în sensul că ești sigur că nu o să pice camera de acolo după momentul în care închizi clema de prindere sau zăvorul de prindere. Atenție din nou la brațul extensibil, care trebuie să fie ridicat înainte să ajungă ecranul la el, pentru că altfel nu-l mai poți ridica. Acesta are de asemenea protecție de cauciuc, la brațul extensibil mă refer, pentru a nu zgâria backpack-ul în niciun fel. Îmi place foarte mult această ramă în comparație cu primul model, și sper să-mi placă mai mult și decât cel de-al doilea model, în sensul că aș vrea să fie mai rezistent decât ANDFR 301, care se tot rupea în zona de închidere. Probabil voi reveni cu un alt video în care voi arăta cum se prezintă noua ramă 302 după o anumită perioadă de folosire. Sper să fie util acest filmuleț și ne auzim în următoarele. Toate bune! Ciao!